mi-am ținut cuvântul, mi-am ținut promisiunea, sunt pe șantierul extinderii stației de epurare de pe strada Transilvaniei. După cum observați din spatele meu, și există o mare deosebire între ce v-am prezentat la ultimul comunicat și cel de acum. Șantierul s-a ridicat, e o mobilizare deosebită, s-a lucrat și în perioada asta, chiar dacă timpul a fost un pic mai rău cu noi din acest punct de vedere. S-au realizat o parte din conexiuni din rețele, o parte din căminele de racord, iar acum se lucrează la structura de rezistență a bazinelor mari. Sigur că și în cealaltă parte a stației noastre de epurare s-au realizat și alte bazine tampon, așa cum le zicem noi, în termen de specialitate. Deci, așa cum vă povesteam cu ceva timp în urmă, mi-am ținut cuvântul, mi-am ținut promisiunea și iată la ce nivel de execuție s-a ajuns în această stație, pentru ca în cel mai scurt timp stația să fie finalizată, extinsă, modernizată.